v-am regăsit, doamnelor și domnilor, la interviurile Sibiului Cultural. De această dată vorbim despre o acțiune care a ajuns la ediția a 14-a, Classics for Pleasure, alături de mine președintele asociației care organizează timp de 14 ani o asemenea inițiativă prestigioasă aici la Sibiu și vă spun bun venit în cadrul interviurilor Sibiului Cultural. Vă mulțumesc! E a 14-a oară când sibienii beneficiază de câte un regal, ca să spun așa, pentru fiecare din zilele pe care le-ați programat. Ce aduce nou ediția cu numărul 14? Ediția cu numărul 14 este practic o simbioză între medicină și muzică. Este o colaborare cu un artist internațional, poate cel mai reprezentativ artist român al momentului, multiplul laureat al unor concursuri internaționale de prestigiu, care actualmente locuiește la Berlin, dar este un nume internațional în muzica clasică. Este o reîntâlnire cu el pentru că la debutul său artistic, Orchestra Medicilor, care va performa în această seară, a contribuit pentru primul lui concurs câștigat. Andrei Ioniță este invitatul din această seară, din seara de miercuri, practic seara debutului festivalului, și este un concert Unity and Harmony în care practic aducem cei trei clasici vienezi în actualitate, Mozart, Beethoven și Haydn, sub același acoperiș. Încercăm să arătăm că arta este accesibilă tuturor și să recreăm un public, pentru că Sibiul are, dar să creăm un public pe o zonă mai extinsă cultural. V-ați legat, iată, de sloganul pe care îl puneți în atenția tuturor participanților, Unity in Harmony. Ideea este că unitatea prin armonie sau în armonia muzicală, dar și în armonia care e în măsură să aducă oamenii pe cât de diferiți, pe atât de, să spunem, plăcut asemănători în ceea ce înseamnă muzica și arta când îi aducem împreună. Cât de largă este expresia pe care ați dorit să o aduceți prin acest slogan? Tocmai ce am menționat, clasicii vienezi sunt un punct mare de referință, pentru că vin din zona barocă, se continuă în zona romantică, deci au o plajă foarte, foarte mare și atunci foarte mulți se vor regăsi în aceste stiluri pe care le vom prezenta în această seară. De aceea va fi și armonie și unitate muzicală. Credeam că ați luat acest slogan este pentru că trăim și în niște vremuri în care e foarte important să găsim unitatea în diversitatea fiecăruia dintre noi, din diverse colțuri ale lumii. Dacă ar fi mai multă muzică și mai puțin zgomot, cred că lucrurile ar merge mai bine. Da. Să știți că, practic, și în muzică istoria se repetă și mesajul este același, de pace, de unitate, de iubire, să spunem, către aproapele nostru, lucru care se va vedea și la ultima seară, la închiderea festivalului, unde vom avea un concept special, care este la fel o colaborare între Filarmonica Sibiu și Opera din Cluj, sub titlul Innamorato di te, dar o să vedeți atunci, este un concept cu totul deosebit. Dacă vrem să ne referim și la acest aspect, haideți să luăm zilele pe rând cu locațiile lor. Practic, prima dintre ele, deja ați vorbit puțin despre ea, dar cred că ar fi interesant pentru cei care ne urmăresc să dezvoltăm puțin. Este vorba de Sala Thalia, miercuri 17 iulie. Unity in Harmony este concertul de deschidere al festivalului cu cei trei clasici vienezi. Orchestra Medicilor, solist Andrei Ioniță, violoncel, dirijorul orchestrei este maestrul Iosif Ion Pruner. A doua zi, 18, la Muzeul Astra este Eco Harmonie, un atelier de percuție pentru tineri. În fiecare an festivalul urmărește ca tineretul să beneficieze de un concert, chiar și de formare, care se va termina cu un concert al celor care participă. A treia zi
revine practic la Sibiu în cadrul festivalului Violoncelissimo. Este un ansamblu de elită pe modelul marilor ansambluri europene de violoncei, care recent a concertat pe scena Ateneului Român în cadrul unui alt festival de referință la București. Și evenimentul va avea loc? Toate evenimentele începând din 19, 20, 21 vor avea loc în Sala Mare, în Piața Mare. Din Sibiu. Așa. Pentru prima oară în Sibiu va fi Ateneum Chamber Orchestra, deci este formula de cameră a Filarmonicii George Enescu, într-un experiment reușit pe care practic noi l-am văzut și i-am invitat să-l repete aici, formula fără dirijor, care în Festivalul Enescu a fost făcută de David Grimaldi, în care oamenii sunt într-o unitate armonică în care nu mai există nevoie de dirijor. Deci sunt într-o stare de conștiință comună. Se respectă doar partitura sau există și improvizație? Nu, se respectă partitura, dar practic sunt atât de conectați și armonizați încât nu au nevoie de dirijor. O să vedeți, e o altă stare specială. Și ultima seară, care de obicei cea mai importantă, este Proms of Delight, în această formulă de care v-am spus, Filarmonica Sibiu, cu invitația Operei Naționale din Cluj-Napoca. Inedit este de a putea să aflăm un pic două aspecte. Prima dată, dacă auziți în fundal ceva, să știți că deja în spatele nostru în sală se fac acordaje, se pregătesc instrumentiștii, pentru că urmează o repetiție după interviul nostru, din câte am înțeles. Ideea e că aș vrea să punctăm un pic. O orchestră a medicilor. E ceva inedit din punctul acesta de vedere și dacă ați vrea să vorbiți puțin despre lucrul acesta, sunteți medic, cum ați reușit să cooptați colegi din această profesie către muzică, cum i-ați descoperit și pe dânsii în acest domeniu și cum i-ați convins să vină împreună în așa ceva. Este inedit, dar în același timp Orchestra Medicilor anul acesta sărbătorește 70 de ani de activitate. Deci, practic, foarte, foarte mult. Orchestra este sub patronajul Filarmonicii George Enescu și a Fundației Medicina și Muzica. Eu sunt vicepreședinte al fundației și concertmaestru, deci n-a fost greu pentru că noi și în timpul pandemiei am avut aici concerte în cadrul festivalului. Practic, orchestra este o emulație a vieții medicale bucureștene, care încă dinainte de Revoluție a avut stagiune proprie, cântă sub patronajul Filarmonicii George Enescu și vă spun că în ultimii ani orchestra a avut un traseu deosebit. Prin implicarea în proiecte umanitare, avem un proiect cu Patriarhia Română pentru pacienții oncologici, numit Bucuria Vindecării, și iarăși un alt proiect tot pentru pacienții oncologici cu președinția sub patronajul domnului președinte Claus Iohannis, care deja a ajuns să depășească granițele țării. Orchestra a fost invitată recent la Chișinău să repete un concert de Crăciun pe care l-am desfășurat în cadrul acestui proiect. Deci, practic, este o orchestră care devine din ce în ce mai cunoscută, mai cerută. Numai anul acesta, până acum, am avut vreo 7 concerte, din care 5 pe scena Filarmonicii de George Enescu. Am înțeles. Ideea e că la tot ceea ce înseamnă fiecare eveniment, accesul este binevenit pentru publicul din Sibiu sau turiștii care vin aici, indiferent de vârstă. Am văzut că ați pregătit pentru fiecare ceva care să-i atragă atât aici la Filarmonică, în muzeul din Dumbrava Sibiu, în muzeul Astra sau în Piața Mare. Am remarcat chiar faptul că v-ați gândit inclusiv la copiii de la SOS, Satele Copiilor Cisnădie. Despre ce e vorba în cazul acesta concret? Cum spuneam, în fiecare an ne adresăm unul din concerte și către tineret pentru a atrage și a forma publicul. Deci, dragostea de muzică vine în momentul în care înțelegi. Și atunci pornești de la educație muzicală, astfel încât formarea să o faci în mod repetat și printr-o formă de joacă, să spunem, muzicală, așa cum se întâmplă la copii până la o anumită vârstă. Deci, practic, anul trecut am avut tot așa proiect cu copii,
Da? Am avut chiar și copii din Ucraina veniți, iar anul acesta tot cu un club UNESCO partener, iar anul acesta și cu satele copiilor cu care am mai avut proiecte de colaborare. Eu vă mulțumesc pentru dialogul pe care l-am avut. Ideea e că mai mult decât cuvintele noastre, cu siguranță că ecou va regăsi în fiecare dintre participanți, fiecare din momentele pe care le-ați pregătit dumneavoastră. Sper să aveți mult succes și în această 14-a ediție. Și am înțeles că după ce se trage cortina după un festival, următoarea ediție începe imediat după aceea. O lună după aceea ne odihnim, tragem concluzii, vedem ce vrem să aducem nou. Am înțeles. Mulțumesc, mult succes în și continuare eu vă mulțumesc. Și felicitări pentru această ediție. Sibiului Cultural, un proiect al Asociației Evenimentul Sibian, acțiune cofinanțată de Primăria Municipiului Sibiu.